Tata, dacă mă auzi și ți-e bine sus în cer, zi-mi că acolo e dreptate, că aici e pe nicăieri. Spune-mi, tată, dacă poți, cum ai reușit să treci prin obstacole și porți suferință și dureri. Dacă ascultam de tine și învățam să fiu bărbat, azi nu mă rugam spre ceruri, nu țineam capul plecat. Vorbește și pentru mine până ajung și eu acolo, să mă țină Dumnezeu puternic ca și Apollo. La noi toate cum le știi, nu s-a mai schimbat nimic. Țara merge mult mai rău, suntem plini de datorii. Guvernații se asumă și nu se întâmpla nimic. Cred că nu știu ce înseamnă să ne vândă viitorul. Cei ce sunt la Cotroceni sclăvesc mai tare poporul. Ne lipsesc prea multe acum și cred că nu avem curajul să schimbăm din temelii guvernul și anturajul. Tată, dacă mă auzi, vreau să-i spui la Dumnezeu de copiii lui de aici. Sunt flămânzi și le e greu, stau în fabrică pe zi 12 ore încheiate și în ziua de salariu toți au capete plecate. Au chirie, poate rate și nu ajunge chenzina nici să iese din garaj, ca iar au scumpit benzina. Să nu vorbim de mâncare, haine nu mai cumpărăm. Merg copila și la școală fără să-i mai spălăm. Ne lipsesc prea multe acum și cred că nu avem curajul să schimbăm din temelii guvernul și anturajul. Ne lipsesc prea multe acum și cred că nu avem curajul să schimbăm din temelii guvernul și anturajul. Tată, încă o secundă și te las că trebuie să plec. Astăzi fac suplimentare, că e weekend, poate știi. Să mă înveți și pe mine cum să scap de datorii. Merg la 2 joburi zilnic, merg și la suplimentare. Însă cu un singur job nu rămâne de mâncare. Ne lipsesc prea multe acum și cred că nu avem curajul să schimbăm din temelii guvernul și anturajul. Înțeleg acum săracii pensionari ce au muncit, nu au de medicamente, de mâncare, de trăit. Am ajuns să ne complacem, să ne bucurăm nițel când punem pentru copii pe masă un singur fel. Ne rugăm la Dumnezeu să ne ierte, să putem merge sănătoși la muncă, dările să ni le dăm la biserică. Bre, tată, nu mai mergem așa des, fiindcă la sfârșitul slujbei nu avem ce pune în fest. Toți vor să ne asuprească, să muncim doar pentru ei și fiecare bănuț e impozitat mereu. Asta am vrut să îți zic, tată, să îți zici la Dumnezeu să ne scape de durere și de taxe, că e greu. Mulțumesc pentru